Dacă ai roșii în grădină, sigur te-ai confruntat măcar o dată cu afide, făinare, musculița albă sau pete misterioase pe frunze. Ei bine, astăzi îți arăt o soluție simplă, naturală și extrem de eficientă. Zeolitul. Pune asta la roșii și scapi de multe dintre bolile și dăunătorii care apar an de an în grădină. În condiții de caniculă, când frunza se supraîncălzește și umiditatea crește, riscul de boli explodează. Dar cu un strat fin de zeolit protejezi planta, o răcorești și o întărești. În acest videoclip îți arăt cum folosesc zeolitul pas cu pas, cum îl prepar, cum îl aplic pe frunze, ce efecte are, cât costă tratamentul pentru 100 de plante și la final un bonus, cum îl folosesc pentru spălarea fructelor și a salatei înainte de consum. Ce este zeolitul? Zeolitul este un mineral vulcanic format natural din lavă și apă subterană. Are o structură internă ca un burete de sticlă, cu milioane de pori minusculi care rețin apă, gaze și substanțe chimice. Uită cât de fin este. Când îl atingi, aproape că plutește în aer. Microparticulele din zeolit sunt ca niște cioburi microscopice, extrem de ascuțite, dar inofensive pentru om sau plantă. Are un efect mecanic, milioane de cioburi invizibile. Când îl aplici pe frunze, aceste microparticule se fixează pe suprafață și provoacă microrăni dăunătorilor, cum ar fi afide, musculițe albe, tripsi, păduchii de frunze sau chiar musculițele negre de sol. Rănesc cuticula insectei, absorb umiditatea și duc la dezhidratare rapidă. Este un efect mecanic, nu chimic, deci insectele nu pot dezvolta rezistență. Pentru o stropire eficientă ai nevoie de 1 litru de apă, 4-5 grame de zeolit micronizat, amesteci bine, lași 10 minute, apoi agiți din nou chiar înainte de aplicare. Zeolitul se depune rapid pe fund, deci agită constant în timpul folosirii. Se aplică dimineața de vreme sau seara, niciodată în plin soare. Cum îl aplicăm pe plante? Pulverizează soluția pe frunze, insistând pe partea inferioară, acolo unde se ascund majoritatea insectelor. Apoi continuă cu partea superioară și tulpinile, acoperind planta cât mai uniform. La final stropește și pământul în jurul tulpinii, ajută la reglarea umidității și previne apariția ciupercilor la bază. Repetă la 10-14 zile sau după fiecare ploaie. Protecție împotriva arsurilor și bolilor. Zeolitul formează un strat fin, invizibil, care usucă porii ciupercilor, reduce umezeala de pe frunze și reflectă lumina solară excesivă, protejând frunza de arsură. Este ca un fel de cremă de protecție solară pentru plante, ideal în iunie, iulie și august. Costuri pentru 100 de plante. 1 kg de zeolit costă între 25 și 35 de lei. La 5 grame pe litru poți face aproximativ 200 de litri de soluție. Pentru 100 de plante ai nevoie 50 de litri. Asta înseamnă un cost aproximativ de 4 până la 6 lei pentru 100 de plante pe stropire. Pentru un sezon complet, 4-5 aplicări. Costul ajunge la maxim 30 de lei. Comparativ cu tratamentele chimice sau bio din comerț, este foarte eficient și foarte accesibil. Poți aplica zeolit pe roșii, ardei, vinete, castraveți, salată, spanac, varză, căpșuni, zmeură, coacăze, plante aromatice, busuioc, mentă, origano și flori mușcate, petunii, lavandă. Este perfect și pentru plante tinere sau pentru cele sensibile, deoarece nu conține nicio substanță chimică. Zeolitul e un aliat tăcut, dar extrem de eficient în grădină. Ajută planta fără chimicale, fără reziduri și fără riscuri. Pentru mine este un produs foarte bun, natural și îl voi folosi în fiecare sezon. Nu are contraindicații. Chiar dacă se măresc dozele, plantele nu intră în fitotoxicitate,
pentru că nu este un produs fitosanitar, este un produs 100% natural. Zeolitul se poate folosi și pentru spălarea legumelor. Adaugă un vârf de cuțit la 1 litru de apă, lasă legumele câteva minute, legume sau fructe, apoi clătește. Atrage pesticidele, bacteriile și metalele grele și le lasă curate fără miros. Zeolitul nu este o minune nouă apărută, ci o soluție dovedită, folosită de zeci de ani în agricultura ecologică și convențională, e natural, accesibil și cu multiple efecte. Sol mai bun, frunze mai sănătoase, rădăcini mai puternice. Dacă vrei o grădină sănătoasă, rezistentă la secetă, boli și insecte, încearcă zeolitul. E probabil să fie cea mai bună decizie din sezonul acesta. Dacă ți-a fost util acest videoclip, nu uita să te abonezi, pentru că urmează și alte experimente și soluții naturale testate direct în grădină, iar membrii canalului pot vedea în avans materiale nemontate, cu observațiile din teren. Abonamentul este derizoriu, costă cât o cafea și un corn. Până la următorul videoclip, eu vă spun la revedere!